Bun găsit la o nouă ediție a horoscopului. Planeta Venus a intrat de câteva zile într-un sector malefic. Soarele ne afectează în continuare. Ce capitole de viață sunt influențate negativ de tranzitul afectat al planetei Venus, urmăriți în momentele ce urmează. Berbec, poți ajunge într-o ipostază dificilă în care vei plăti pentru greșelile tale din trecut și nu vei putea sub nicio formă să te eschivezi. Cu cât te ferești mai mult, cu atât suferința prin care vei trece va fi mai mare. Totul se va întâmpla în cadrul ieșirilor tale în lume, în momentul în care nu vei fi tratat cu respectul pe care tu crezi că îl meriți. Taur. Te poți confrunta cu probleme temporare la locul de muncă, activitatea și mai ales rutina cu care erai obișnuit s-ar putea să fie puțin perturbate. Toate aceste neplăceri pot fi cauzate de problemele pe care le ai acasă cu unul din membrii familiei pe care trebuie să-l ajuți sau acesta te încurcă cumva din reavoință. Și studiile îți pot afecta activitatea la muncă. Gemeni. Toate demersurile pentru a obține un credit de la o instituție specializată sau un împrumut de la o persoană fizică se vor finaliza cu un eșec pe moment, totul din cauza impresiei nu prea bune pe care o lași în urma dialogului pe care îl ai cu cei care te pot ajuta financiar. Totodată este posibil ca documentele necesare să fie incomplete sau cu greșeli. Rac. Dacă te afli în străinătate sau urmează să pleci departe de țară, poți avea unele mici probleme cauzate de neînțelegeri cu partenerul de viață pe motive financiare. Fie câștigurile au fost sub așteptări, fie s-au cheltuit bani mai mulți cu alte probleme. Singura soluție este obținerea rapidă a unui împrumut, pentru că în scurt timp situația revine la normal. Leu. Poți avea unele dificultăți financiare, o sumă de bani care trebuia să-ți parvină de la alte persoane, nu mai ajunge la tine. Totul se întâmplă din cauza firii tale mai războinice și prin implicarea ta într-un conflict cu cine nu trebuie, diferent în urma căruia nu vei avea decât de pierdut. Asta dacă orgoliul tău este mai important. Fecioară. Relația de cuplu poate trece prin momente dificile. Vei plăti pentru toate greșelile comise față de partener. Dacă totuși vrei ca relația să mai continue, este necesar să renunți total la orgoliu și să nu ai o atitudine de proprietar sau stăpân față de partener. Totodată și copiii voștri sunt împotriva relației dacă nu vă merge bine împreună. Balanță. Colegii de muncă și familia nu vor decât să te facă să sară țandăra. Atât la locul de muncă, dar și acasă, te vei simți provocat și hărțuit. Deși îți va fi greu, nu trebuie să răspunzi provocărilor și ar fi bine să nu cazi în capcanele care ți se întind. Pentru că în orice conflict vei fi implicat, nu vei scăpa cu bine, chiar dacă ești nevinovat. Scorpion. Lumea te poate vorbi de rău din cauza unor fapte nu prea bune ale copiilor tăi. Deși îți pare rău pentru cele întâmplate și nu ai avut o implicare directă în problemele create. Totodată, un concediu sau o simplă ieșire la distracție se pot termina nu prea bine pentru tine. Nu se va petrece ceva tragic, dar nu te vei simți deloc bine. Săgetător. Poți întâmpina mici dificultăți în spațiul în care locuiești împreună cu familia. Iar aceste probleme sunt generate de lipsa temporară a unor fonduri bănești pe care ar fi trebuit să le primești pentru munca și eforturile tale. Ca de obicei, un mic împrumut de la apropiații de încredere te poate ajuta să depășești acest mic impas de moment. Capricorn. Relațiile cu prietenii ai tăi mai apropiați se pot strica pe moment. Nu va fi chiar o ceartă, dar din cauza unei atitudini cam egoiste pe care o ai într-o problemă legată de bani, aceștia se vor depărta de tine. În același timp, trebuie să ai mare grijă să nu pierzi documentele personale sau cardurile bancare. Vărsător. Poți avea dificultăți financiare care pot fi cauzate de doi factori. Primul este reprezentat de partenerul de viață, care poate provoca cheltuieli cam mari cu bune sau rele intenții. Alt posibil factor de restricție bugetară vine după greșelile materiale pe care le-ai făcut în viață, atunci când ai primit și nu ai dat mai departe celor de lângă tine care aveau mare nevoie. Pești. Ai o stare fizică nu prea bună și totul din cauza episoadelor de supra-solicitare și agitație prin care ai trecut în activitatea ta la locul de muncă. Dacă ai fi fost mai rezervat și nu te-ai fi lăsat antrenat în conflictele de orgoliu profesional, ai fi putut avea o stare mai bună. Oricum trebuie să fii atent la starea ta de sănătate, deoarece stresul și oboseala nu iartă. Acestea sunt previziunile privind influența negativă a planetei Venus pentru primele 20 de zile ale lunii noiembrie. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi la Horoscop. Rămâneți în continuare împreună cu România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți găsi pe pagina de socializare Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, căci viitorul nu a fost hotărât înainte.